Bună dimineața, lume bună seara, dacă nu e extraordinar de frumoasă și amuzantă, cum îmi doresc eu să fie, iertați-mă, dar vă rog frumos continuați să uitați la asele mele, care o să le fac în viitor. Aici am am pus o setare să-mi dau chest. Că există de setări când vă creați lumea, dacă știți, e foarte bine, credeți-mă. Aici aș dori să mai trei niște copaci, aș fac primul rând un crafting table. Nu-mi place lemnul acesta portocaliu, așa că fac din lemnul acesta crafting cup. Așa, stau momentan sub un copac și tai ceilalți copaci. O să fac o casă într-un copac. Nu sunt sigură dacă în acest copac, ori în copac, ori lângă copac. Dar se știe fix la ce copac. Credeți-mă, e prima mea serie, primul meu videoclip pe YouTube, și e nou-nouț. Abia astăzi mi l-am făcut. Are puțin lag la început, așa, când încep să fac Minecraft. Stați un pic, vă rog frumos, că nu prea nimeresc, din păcate, să tai lemnul. Dacă mai așa întunecat, divorțez de Minecraft. Eu chiar plâng. Ce resimțire, cum se blochează. Nu mi-arată unde e lemnul. Ah. Ok, acum unde mi-e crafting-ul? Acolo. Mi-am dat puțin lemn. Ar trebui să caut niște nisip și piatră. De obicei când e nisip de dedesubtul lui, e și piatră. Hai să fac 2 sau 3 lopeți ca să sparg zăpada. Să iau zăpada. Că știți că se fac bulgări mici. Dar chiar ați văzut cum e afară. Și de asta am și o lag. E că sunt ca ninge pe mare. Măcar nu mai bate vântul. E așa. Stați un pic să sap jos. Că eu vreau neapărat piatră ca să-mi fac un furnal. De ce sap? Că nu prea are sens, că nisipul știți că atunci când săpați în el și sunt mai multe bucăți deasupra, cade. Cade celelalte. Acum să mă duc la mine la crafting table. Ca să știți, crafting table în română e masă de lucru, ca să știți. Vă zic așa, că poate unii nu știu engleză. De exemplu, nici eu nu știu extraordinar engleză, însă m-am obișnuit în Minecraft. Sincer să vă zic. Uitați, aici avem un chest, adică un cufăr. O să-mi pun nisipul. Vreau să sap un pic aici, să văd, poate găsesc piatră sub gheață. O să găsiți, să știți asta. Oricum se acoperă repede găurile de la gheață. Da, am uitat să vă arăt skin-ul meu. Sper să vă plăcească. E fata. E iubita lui Superman. Dacă vreți niște skin-uri, să vă dau eu niște nume de băiat, de fată, de skin, vă rog frumos, scrieți-mi la comment. Eu am deja pregătite niște skin-uri, sincer să vă spun. Și o să vă dau și o să vă descriu niște skin-uri și o să vă zic numele lor, da? Deci o să vi le dau în descriere. Deci mi-am făcut o lopată. Acum haideți să săpăm. Îmi pare rău că mi se blochează, vă cer din nou scuze. Chiar și pe mine mă tristează. Nu râd deloc. Mă face de multe ori să divorțez de Minecraft. L-am șters deja de vreo 4 sau 5 ore, adică am divorțat de el. Sunt foarte tristă.
pentru că mi se blochează în continuare. Uitați și aici ce repede merge cu lopata. Mă cam deranjează. Dar tot, haideți să săpăm să găsim o mină. Ups, am săpat prea mult, din păcate. Nu mai contează acum. Wow, deja e pe terminată lopata asta. Prostie, e așa? Deci uitați, acum aici am bulgări. Am mulți bulgări. Maxim de bulgări de zăpadă, să știți că e 16. Continuați să săpați. Dacă nu vă încape aici, să nu credeți că nu mai puteți să faceți acolo, să săpați. Dacă ați găsi niște oi, ce bine ar fi. Ia să vedem aici cine a căzut. Sunt foarte buni copacei, sincer să vă zic. Aici aș vrea să spargem crafting table-ul și chest-ul. Ups, am uitat de nisip, dar nu contează. În momentan nu prea mai am nevoie de copaci, nici nu am ce face. Căci nu am oi. Din păcate nu am oi. Oricum e o mare păcat să omorâți animale. O să fac o mini căsuță din lemn. O să caut eu un loc acum. Poate vă întrebați de ce stau cu pățișoarele în mână. Să știți că eu stau cu pățișoarele în mână, mi se pare mai confortabil. E așa? Să găsesc nisip, deșert, dacă aș putea. Că acolo știți că există piramida lui Herobrine. O piramidă care le are Herobrine. Uitați acolo, piatră. Târnăcop n-avem, o să trebuiască să luăm crafting table-ul, masă de lucru. Stai un pic, o scot acum și fac un târnăcop. Mă calcă pe nervi. Acum nici n-am văzut că n-am lemn, deci nu prea am ce face. Să știți că dacă vreți să duceți lemnul direct jos, apăsați pe Shift. Dar uitați, acum am apăs pe Shift și pe ăsta. Și l-am de jos. Da? Îmi iau tânărcopul. Aici așa. Fac cu mâna, că nu mai are rost să-mi stric ăsta, de lemnul. Wooden axe. Nu mai merită să stai. Merg cu pickaxe spre piatră. Să știți că există, știți, mai multe Minecraft Hackmine, Edit, Hexit. Există foarte multe din astea. În curând o să încep să fac și eu, o să-mi downloadez pe calculator din alea, Techit, Hackmine, e cu despre niște dinozauri. Există și Hexit-ul. Cred că v-am mai pronunțat Hexit-ul. E extraordinar de tare, există navete. Din câte am văzut eu, în Techit ăla nou cu Galaxia, există multe chestii și acolo. Din păcate, acum, în curând, o să trebuiască să închid prima serie. Dar nu vă faceți griji că o să continui. În următoarea serie poate facem niște glume. Și în următorul episod îmi pare rău că mă tot încurc cu serie. Da. Aici, din câte vedeți, am găsit cărbune. Cel mai bun lucru. Și chiar acum, din păcate, trebuie să terminăm episodul. Deci, la revedere lume, la revedere România, la revedere tuturor!